În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Slavă ție, Mântuitorule Iisuse Hristoase, cuvântule preanțelept al Tatălui, lumina cerului, ce te-ai jertfit în chinuri mari pentru păcatul lumii și ne-ai deschis nouă porțile mântuirii, cărcând moartea și zguduind iadul. Către tine ne închinăm, Hristoase, cu pocăință și cu buzele pline de laude. Auzi-ne rugăciunea noastră, cercetează-ne și întoarce fața ta sfântă spre noi, robii tăi, cei ce ne aflăm în necazuri adânci, neliniște și în ispitele cele știute și neștiute. Blagoslovește-ne, Mântuitorule, cu harul tău sfânt. Înconjoară-ne cu îndurarea ta ca o mantie, învăluie în brațele tale sfinte și pline de milă și nădăruiește o fărâmă din luminătorul tău har ca să fim izbăviți de întunericul păcatului, al neputinței și al tulburării sufletești cele cunoscute și necunoscute. Iisuse, toată osârdia inimii noastre și întreaga nădejdea cugetului te-o aducem ție astăzi, ceea ce cu harul tău le știi și le vezi pe toate. Și uitându-te tu în lăuntru nostru, te rugăm, nu te scârbi de ce vezi, ci ne iartă și ne îndreaptă că suntem nevrednici și păcătoși. Știm, Doamne, al nostru, că n-avem liniște din cauza celor ce-am făcut sau n-am făcut, a celor spuse sau gândite, a celor ce puteam face bine și am făcut rău, sau n-am făcut deloc, a tuturor celor ce nu se asemănare în fapta Sfintelor tale porunci și a toată întinăciunea ce am adus-o prin spurcarea noastră pe de-a întregul a mădularelor, a sufletului și a cugetului. Iartă-ne, Hristoase al nostru, și nu te mânia foarte. Îndreaptă-ne, Hristoase al nostru, și nu ne pedepsi aprig. Miluiește-ne, Iisuse Hristoase, că nevreni și păcătoși am fost. Iartă-ne, iartă-ne, iartă-ne. Privește, bunule Iisuse, cu ochiul tău de milă asupra poporului tău credincios, aflat în tulburare și suferință. Întinde-ți mâna ta cea tămăduitoare asupra noastră și a celor ce suferă și adune alinare și mângâiere în necazuri, pace, în neliniște, înțelepțire și deznădejde, tărie în credință și acoperământ împotriva celor necurate ale satanei, ca să fim vrednici de a dobândi cununa de biruință și moștenirea veșnică în ceruri. Zmerit și cu sufletul greu spre tine, Iisuse Hristoase, înălțăm a noastră rugă. Iartă-ne, păzește-ne, pogoară peste noi pacea curăției, dă-ne zile nouă spre pocăință și așează-ne pe noi, pe cărarea cea strâmtă a mântuirii. Către tine, Hristoase, în vecii vecilor, aducem toată slava, cinstea și închinarea sufletelor noastre.